Salutare, eu sunt Spider și astăzi vreau să vă arăt un nou mapping, un mapping 2 Severin. Este un mapping de TVM Hard și să vă arăt tot timpul. Fiecare sâmbătă va fi câte un event, o X. Și vor fi două runde. Premiile vor consta în premiile. Dacă ai câștigat, ai spus corect o mapă, ai spus corect la o întrebare, vei primi cupe. Din cofere vor putea tot felul de itemi, poți să vină de chiar. Poți să invadă normal, către. După cum vedeți, toate cele din shop sunt fructe. Bine, sunt și ieftine, și atunci sunt dispărut de admin. Poți cumpăra. Bine, acum la mea acum să vadă niște contact. Din nou, toate itemele, da, sunt și ieftine. Banii și așa, așa. Cărțile trebuie să le oferi, adică nu de picioare. Și plusul de genul acesta. Să vadă și în magazin general. În sensul meu să certificați. Trebuie să certificați legal. Părințe. Puteți câștiga peturi. Puteți câștiga orice. Lucrurile acelea puteți le vinde. Cum am zis, am văzut lucrurile pe o TMS. Hai că mai găsim până. Banii faci foarte, foarte repede. Da, nu faci foarte repede. Să vadă și depozit. O nota, ce încet este. Din TVM Hard. Așa, legat. Dar nu de legat. Foarte bun, adică la m-am sperat. Foarte ai de sus. N-am nimică, n-am obținut cumpără nimică. Bun de fond, ăla. Aici, uite. Și care ar fi fost o pat. Și a fost un metru foarte tare, vreau să intrați pe el, să-l facem cunoscut și așa poți să fii și mai fericit, poți să fii mai fericit, să-i metri super tare și poți să dansezi și fără masca emoții, poți să fii săgut și să fii. Eu am fost Strider și astăzi v-am prezentat Mapping 2 Severin. Credeți că este suficient de puternic?